Bine ai venit pe canalul meu! Numele meu este Alina, sunt instructor certificat yoga, Nirvana Fitness și practicant Reiki. Privesc viața și tot ceea ce face parte din viața mea prin ochii iubirii. Dacă simți că a venit momentul să faci o schimbare pe cele 4 planuri, fizic, emoțional, mental și spiritual, te aștept în fiecare săptămână cu drag pe canalul meu să creștem și să evoluăm împreună. Nu mă crede pe cuvânt, încearcă pe propria piele, abonează-te! De asemenea, mă puteți urmări pe Instagram și Facebook sub același nume, Alina Zest Yoga. Pe curând!